Bună! În episodul meu de astăzi vă voi arăta caietele mele. Este colecția mea de caiete. Asta este primul caiet. Are de asta, de frânie care se leagă de el. Stă așa înainte și înainte așa asta. Apoi are de asta. Și asta. Al doilea este asta. E bine, este din 2011, dar eu spun că este din 2015. Mai scos un pic în el. Aici am desenat doar puncteleți. Aici voi desena veleta și lucruri așa. Și voi pune o poză. Asta e. Așa. Apoi, al treilea, este ăsta. Este din 2013, este ca ăla care avea la mine ca de viața. Este așa. Al patrulea este un caiet mic, așa, și arată tot așa. Selecționat de caiete și așa. Al cincilea este ăsta. În 2013, așa. Apoi, al șaselea este ăsta. Sunt 2012. Asta este tot din 2011. Și va sta un bonus. Acest sunt cu veleta. Bine, sper că v-a plăcut episodul meu de asta.